Doamne, Dumnezeule al părinților noștri, care dărești pace multă celor ce iubesc legea Ta, ai grijă de robii Tăi cei bolnavi, care sunt greu încercați de deznădejde, fiind cuprinși de anxietate, depresie, angoasă și atacuri de panică. Nori negri s-au abătut asupra sufletului lor și nu mai văd razele iubirii Tale. Cugetul lor s-a întunecat și nu se mai împărtășesc de lumina Ta. O amară desnădejde, crudă fiară, care se năpustește asupra sufletului lor, ca asupra unor pui lipsiți de apărare. Numai Tu știi atot puternice, cum să-i călăuzești și să îi ridici și să îi izbăvești de aceste duhuri rele și să nu îngădui ca făpturile Tale să fie înghițite de moarte, ci să fie ridicați prin puterea Ta. Dăruiește-le lor și nouă, Doamne, roadele Duhului Tău celui Sfânt, care sunt pacea, dragostea, îndelunga răbdare, credința, blândețea, înfrânarea și curăția. Ușurează-le mâhnirea sufletească, ridică-i din tristețea cea pătimașă, alungă de la ei gândurile cele nebunești și călăuzește-i, Doamne, la limanul păcii și al odihnei, că nu are cine să le ajute și în multe feluri de primejdii se pun pe ei înșiși și pe cei apropiați ai lor. Milostivește-te, Doamne, spre ei și dăruiește-le somn acestora care suferă de insomnii. Dăruiește-le pacea minții acestora care în tulburarea gândurilor rele se amărăsc. Ridică-i din tristețea cea înnegurată pe toți aceștia care suferă de deprimare și dăruiește-le întărire și mânghiere și într-o lacrimi de pocăință povățuiește-i, dăruindu-le lor spor și ajutor și adu-i pe ei la limanul cugetului smerit și călăuzește-i, izbăvindu-i din primejdia pierderii minții, ca să aducem slavă și mulțumire împreună cu aceștia, Ție tot milostive, Doamne, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor.